something to declare for customers? No. Cigarettes, alcohol? No, we don't drink, we don't smoke. Drugs maybe? No. No, thanks. Okay. It's the joke. No, thanks. Have a nice trip. Thank you, bye. De kilometri rotunzi, undeva la 590. Deci știți vorba aia cu asta n-am văzut-o venind-o azi. Bine că am reușit cu biletele să rulăm, să ajungem la timp. Cred că mai avem aproximativ o oră și ajungem pe Corsica, în Bastia. Întregul camping e pentru noi. Bună dimineața din Bastia, Corsica! Drumuri impecabile. Mă duc să fac o baie, revin. No, asta da, băieți. Am ajuns să vedem și valuri. Și bate afară vântul. Și ne marcăm teritoriul, ne punem stickerele noi. No way! No way! Aici pe insulă e 2 euro litru. Asta e peisajul de pe drumul D81 și în câțiva kilometri ajungem pe coastă să vedem marea din nou. De unde veniți, mă, caprelor? Și cam asta numim noi munți. Uitați-vă aici cât e de frumos. Suntem la 1300 de metri. Am scăpat de acea ploaie de acolo. Ne-am oprit pe drumul D369. Ceva pas, ceva priveliște. Foarte fain și răcoare. Lac de Ospedale. Ne-am oprit în acest loc minunat. Să luăm o pauză pe plajă. Ce moment de început de zi. Haida, sus pe ferry cu noi. În drumul nostru spre Cremona vrem să trecem pasul Cisa, are 1000 de metri altitudine. A început urcarea propriu-zisă pe pasul Cisa. Avem aici niște serpentine tare faine. S-o sus! Acum ne aflăm în zona Celamse, de unde începe traseul, de fapt pasul Großglockner. Deci ce nebunie, aici în Obertauer oamenii încă sunt la schi. Deci uite, își funcționează gondola, telescaun, pârtile pline. Salutare lume și bine v-am regăsit aici pe canal, pe Lucifer Videographer. De acum încolo acesta va fi formatul, episoadele vor fi în limba română. Sper să vă placă și să rămâneți cu noi. A venit timpul să începem oficial sezonul Moto 2023 și plecăm spre Corsica. Dar astăzi o să avem o zi destul de lungă, e aproximativ 450 de kilometri până în Bosnia și avem 3 treceri de graniță, așa că o să avem ceva de băgat. Dar vremea este frumoasă, ține cu noi. Momentan la ora 10 dimineața avem deja 10-11 grade. O să fie bine. Bună ziua! Aici aveți și talonul.
înăuntru. Unde mergeți? Pe Corsica, teoretic. Ok. Practic mai vedem cum ajungem. Nu-i plănuit nimic concret. Așteptăm de vreo 5 minute. Ne verifică pașapoartele și actele de la motor. Tell me where are you going? Italy, maybe Corsica, if you can cross with the ferry and we come back. 2 weeks, around 2 weeks. Thank you. Welcome. Prin România am băgat vreo 90 de kilometri, iar de când am trecut în Serbia până la granița cu Croația am făcut aproximativ alți 140 de kilometri. Suntem foarte aproape de granița dintre Serbia și Croația. In front of the tir here? Okay. Thank you. Okay, thank you. Și am ajuns aici la granița cu Serbia și Croația. Avem 3 mașini în fața noastră și un tir mare în spate. Sperăm să fie tot ok. Yes, in Italy. Thank you. Thank you. Bye. Bun, asta a fost partea de sârbi și acum mergem până la partea croată, peste apă. Hello. Acum să aștept să mă și îmbrac înapoi. Da. Thank you. Thank you, bye. Oh, thank you. Am vrut să-mi replăt talonul, ți-l da? Era să ne rămână talonul aici. Hello? Do you have something to declare for customs? No. Cigarettes, alcohol? No, we don't drink, we don't smoke. Drugs maybe? No, No. no thanks, Okay. it's the joke, no thanks. Have a nice trip. Thank you, bye. Am terminat și cu a doua graniță pe ziua de astăzi. Am mers destul de ok, zic eu că a fost un pic mai ușor decât în prima fază. Iar acum avem deja făcut 230 de kilometri și o să căutăm undeva primul peco mai mare, unde să putem umple Transalpul și poate găsim ceva de mâncare sau să bem un ceai. Mai avem încă 220 de kilometri până la cazarea noastră.
Hello. Buy the moto meat card, please. După vreo 250 de km parcurs, am oprit aici în Croația la o benzinărie, la un Peco din ăsta mai măricel. Totul e închis, Kauflandul sunt închise, Lidl, toate magazinele mari din cauza Paștelui, e a doua zi de Paște. Azi e luni, 10 aprilie. Și am mai avut ceva cu una de data trecută. Am vrut să plătim aici la Peco și au zis că nu mai acceptă, numai euro. M-am intrat în Schengen, mă gândeam că o să mai fie perioada aia de tranzit, de tranziție cumva, de 6 luni, un an măcar, să accepte și euro și cu una în paralel. Mâncăm un croissant, un ceai și ne continuăm drumul, mai avem vreo 200 de km până la cazarea din Bosnia. Hello. Where are you going now? Today Bosnia and tomorrow Italy. You have something for police maybe? What? Like drugs? Ah, no. Pills? No. Smoke? No smoke, we Cigarettes? don't drink. You don't drink, you No. don't smoke, anything? No. Clear, goodbye. Thank you. Thank you. Have a nice day. Asta a fost partea croată. Am ieșit din Croația și trecem acum râul Sava și mergem în Bosnia. Să vedem. Mai nou toată lumea întreabă dacă vrem sau dacă avem țigări, droguri, alcool. Doamne, ce e aici? Aglomerație, bă, băiatule! Față? Paștele, merg acasă iepurașul din Bosnia în Croația. Hello, here? Hello there. Oh. Hello. Sarajevo, kuda? No, today, Montenegro. no, Baia Luka, and tomorrow Italy, and then we will see. It was last year in Sarajevo and in Mostar. Now we continue. Thank you. One is done. Hello, good morning. Thank you. Bye. Welcome to Bosnia. Mai avem 200 de km până la cazarea noastră, dar nu mai putem de fund și ne-am oprit să mâncăm o banană. Spate. Bang. Hai să vedem ce am găsit aici. Ceva cu gogoș și ceva cu șuncă. Și pe ultima bucată de drum, de aproximativ 25 de kilometri, se pare că avem un drum foarte fain, virajat. Ne place. Și după asfaltul ăla fain, avem și un pic de drum în lucru. Dar nu-i stres, că e o distanță mică numai. Și mai avem doar 8 km și ajungem la cazare.
Avem și traficul de Bosnia, o țară haotic, dar ne învățăm cu el. Aici primul venit, primul servit. Asta mai e singura regulă. Și asta este cazarea noastră, dacă nu mă înșel, am ajuns bine, Apartments Coco. Am făcut check-in-ul, am plătit 21 de euro pe noapte, acum ne despachetăm motorul, ducem toate bagajele în cameră și mergem să căutăm ceva de mâncare, un restaurant sau un fast food, ceva, vedem ce găsim. Da, cam asta a fost pentru astăzi. O scurtă recapitulare. Am plecat dimineața de la 8 din Arad, România. Am trecut 3 granițe. România-Serbia, Serbia-Croația, Croația-Bosnia. 450 de kilometri, 10 ore pe drum. Vreme bună, puțin vânt, drumuri ok, asfalt bun. Suntem mulțumiți, am găsit cazarea asta cu 21 de euro pe noapte. De-aia am și deviat prin Bosnia, că niciunde nu găsești prețul, nici măcar campinguri nu găsești sub 30-35 de euro. Și mâine să stați cu noi pentru că în episodul următor vrem să plecăm de aici din Bosnia, din Banja Luka, până în Veneția și 580, 570, ceva de genul. Chiar acum de 5 minute am bucuit un bungalow, o căsuță din aia micuță pătrată pe piloni. Cea mai ieftină cazare, 39 de euro. Îi zice Veneția Camping in Town. E drăguț. Era la 48 de euro ceva mai de fiță cu pat matrimonial, nu știu, dar nu ne interesează. Ideea e că mâine, deci dacă azi am făcut 10 ore, mâine o să facem vreo 12-13 cam. Deci plecăm dimineața, sperăm până la vreo 7 și să ajungem acolo până la un 7-8 seara. Bună dimineața, bună dimineața! Avem un răsărit frumos de soare aici în Banja Luka din Bosnia și un trafic destul de nebun, pleacă lumea la lucru, dar vremea este foarte faină, deja avem 6 grade și avem de băgat astăzi vreo 580 de kilometri până în Veneția din Italia. Este ora 7 fix și am început să părăsim valea asta principală. Urcăm pe niște dealuri foarte interesante pe drumul R111. Este al naibii de frig dintr-o dată, avem doar 2 grade, dar soarele stă să iasă de după dealuri, ceea ce este foarte bine. Da, acum pe vremea asta de 2-3 grade vedem cât de important este să avem echipată motocicleta cu mânere încălzite și șaua încălzită. A meritat fiecare investiție pe care am făcut-o în ultima vreme. Acum, bineînțeles că îmi pare rău că n-am făcut treaba asta de acum mai mulți ani, dar bine că este și acum. Extrem de frig, 2 grade. Bate și vântul, dar căldura care se transmite efectiv în coloană și din mână spre cot e de neprețuit. Am intrat acum aici într-o zonă unde totul este înghețat și termometrul ne arată -2 grade. Simțim treaba, dar cum ziceam, ne ajută încălzirea. Deja o oră de când am plecat și majoritatea timpului am venit pe minus. Tot -2-3 grade avem.
dar peisajul, wow, cât e de fain, tot e înghețat, toată iarba, soarele ăsta care iasă dintre nori ăștia așa spălăciți. Frumos, frumos. Și după peisajul ăla așa mai gol, dintr-o dată au apărut acești brazi, tot e împădurit, dar acolo jos în acea vale unde e acea mică localitate se vede că totul este înghețat. Trecem prin atâtea locuri faine cu peisaje și priveliști din astea chiar înzăpezite și pline de ceață și tot ce vrei, dar din păcate nu avem timpul necesar să ne oprim, să facem poze sau să ridicăm drona. Suntem plecați deja de aproximativ 2 ore și am reușit să facem vreo 100 de kilometri, dar este extrem de frig, venim tot cu 0 grade sau minus, chiar am venit și cu minus 3 destul de mult timp. 2 of them, yes, 2 with cheese. And we want tea, something fruit if you have, and a cappuccino. Uai, sperăm să reușim să ne încălzim un pic de la ceaiul ăsta și un pic de hot dog. Ultimele 2 ore ne-au terminat, mă, deci tot grade negative, tot minus 3, 0, am prins foarte puțin 2-3 grade și iar o scăzut. Tot drumul înghețat. M-am ars, ați văzut asta? Mi-a prins foarte bine acea pauză de ceai și de hot dog, dar este timpul să pornim din nou la drum, să descoperim peisaje și drumuri faine. Temperatura a crescut la 12 grade, ceea ce este foarte bine, dar tot mai avem foarte mult pentru ziua de astăzi, încă 450 de kilometri. Acum trecem prin centrul Bihațului. Aici am mai fost și anul trecut, a fost foarte frumos. Mai avem 15 km până la graniță, ieșim din Bosnia și intrăm din nou în Croația. Am ajuns la granița dintre Bosnia și Croația și avem câteva mașini în față, cred că vreo 15-16. Dar numai bine că ne mai întindem un pic picioarele și facem o mică pauză. Thank you. Hello, thank you, have a nice day, bye. Și am ajuns oficial în Croația, iar de acum încolo nu o să mai avem alte treceri de frontieră până ce revenim acasă, pentru că totul este în Schengen. Doar dintre Ungaria și România o să mai prezentăm pașaportul. În rest, Croația, Italia, vedem dacă ajungem prin Austria pe undeva, nu e nevoie. I am in search of food. Oh yes, this schnitzel. Ce am găsit la Plodin aici? Sunt niște cartofi, sunt niște grătărele. E perfect. Încă nu suntem nici la jumătatea zilei.
Altfel stă treaba acum că am mâncat bine și totul a fost destul de ieftin, în jur de vreo 30 de lei sau 32 de lei. Și acum suntem pe drumul 23, un drum foarte fain, virajat, asfalt bun, într-o zonă faină din asta așa teluroasă. Traversăm ceva dealuri, nu cred că sunt chiar munți. E foarte fain. Temperatura nu e chiar tocmai foarte bună. Este în jur de 10-11 grade. Dar sperăm după ce trecem de aceste dealuri și ajungem în zona de coastă să se mai încălzească un pic. Am ajuns în Senj, în Croația, aici jos pe coasta Adriatică, și o să avem primul contact cu marea, dar acest drum 23 care duce peste munți, peste dealuri până aici, foarte, foarte fain. Suntem foarte aproape de Rijeka și o să ocolim aici un pic acest golf și trebuie să găsim un peco unde să facem plinul la Transalp, eventual să bem un ceai, să ne întindem un pic oasele, că mai avem mult, încă 250 de kilometri. Cât de interesant arată strada asta așa cu pomi. Foarte faină Rijeka, e un oraș tare interesant. Faceți gălăgie! Bun, am oprit aici în Peco, suntem în Rijeka și mai avem 230 de kilometri, enorm pas, dar o să-i facem noi cumva, ajungem pe diseară la camping, la bungalow, la căbănuță, la ce îți da măsii ok. Bun, hai să continuăm. Este granița dintre Croația și Slovenia. Să mergem cât mergem și după aia o să trecem de-abia în Italia. Welcome to Slovenia! Suntem blocați în trafic. Și cauza principală pentru care am stat atâta, îi aici am găsit de la drum. Și am ajuns la granița dintre Slovenia și Italia. Mai avem 170 de kilometri. We are somewhere in Italy. We cross the border and we go to eat something here at this Peccara. Italiano vero. Some croissant and strudel with apple.
Dacă azi dimineață am plecat din Banja Luka, Bosnia, pe un răsărit frumos, uite că acum ajungem în Veneția, din Italia, pe un apus frumos. And this is our camping. Let's see, where is the entrance? This is the gate, reception, park. We arrived here in Hu Venezia camping in town. We had checked in. We had buy the pizza and we go to our cottage. We must find it. We have here our map and we have this little path to follow. Let's go. O să fim foarte scurți de data asta pentru că ni-s rupți. Scurt pe 2, din nou 4 țări, Bosnia, Croația, Slovenia și Italia. 600 de kilometri rotunzi, undeva la 590. Și de dimineață de la 7 până seara la 8. Deci 13 ore pe drum. Ne ajunge, mâine vrem să ne trezim de dimineață și să plecăm spre Livorno. Încercăm să vedem dacă prindem, mâine fiind joi, 13, nu? Nu, mâine fiind miercuri, 12 aprilie. Așa, încercăm să prindem feriul, adică trebuie să găsim și bilet și să-l luăm, să-l prindem, să putem urca pe ferie, să plecăm. Dacă nu, măcar câștigăm o zi și avem mai de relaxare. Sper să reușim. Bună dimineața și bine ați revenit aici pe canal, pe Lucifer Videographer. Suntem în a treia zi din tura noastră spre Corsica și în această dimineață la ora 6 am plecat din campingul nostru de la cazare, din Hu Venezia Camping in Town, și avem de mers până în partea cealaltă a Italiei, în Livorno, unde sperăm să putem lua astăzi feriul spre Corsica, iar dacă nu reușim, atunci măcar să cumpărăm biletele și mâine dimineață sau după masă vedem la câte îi feriul să putem pleca spre Corsica. Here comes the train. A mers un pic mai repede decât la noi. Nu trenul în sine, ci toată treaba cu bariera. Italia e plină de drumuri din astea cu pomi, așa fain. La noi, în România, majoritatea stăiați de pe marginea drumului, cu pretextul că se întâmplă accidente și mor oamenii în ei. Uite că aici nu moare nimeni.
Am oprit pentru o mică pauză după 110 km, să luăm micul dejun și să o tăiem la drum, că pentru mai avem foarte, foarte mult de aici. La autostradă noi doar îi facem cu mâna de sus, în rest pe noi nu ne vedeți pe ele. Aici am avut de mers vreo 10 km pe acest drum mare în regim de autostradă și a fost foarte ciudat pentru noi. Nu ne plac aceste drumuri mari și aglomerate, dar în foarte scurt timp am ieșit de pe ele și am luat-o pe drumurile mai mici. Deci, știți vorba aia cu asta n-am văzut-o venind-o azi. Deci, ceața asta, pasul ăsta, o nebunie totală. Chiar nu ne așteptam la așa ceva. Interesantă senzația înainte de îmbarcare, că noi am mai fost cu feribotul numai în 2017, cred că atunci pe Zakynthos cu mașina, dar cu motorul n-am mai fost. Să vedem ce experiență o fi. Bine că am reușit cu biletele să rulăm și să ajungem la timp. Sebastian Livorno. And we come back in 20. Yes. Okay? Thank you very much. Cred că motoarele merg în față, nu? Thank you. Bun, nici pe ferii, să vedem ce urmează, unde le legăm. Mamă, cât ești, că e stadion de fotbal. Hai, mergem până jos la, nu știu, deck 6 la 6. Și că acolo ar fi mâncare. Să vedem dacă găsim ceva, un cartof prăjit, un ceva. Hello. Pommes frites with schnitzel. Thank you. Și experiența noastră culinară pe ferii. E un șnițel cu cartofi prăjiți și o pituță. 15 euro. Bun, n-am mâncat nimic de azi dimineață de când am plecat de la
cazarea din Veneția. Hai să avem poftă bună și să mergem după afară pe doc să vizionăm marea. Și ne-am pornit la drum cu măgăoaia. Stai să vă arăt pe soră sa. Sau poate e frate sau. Sau poate n-are sex, când ziua de azi nu mai știi ce îi. Suntem în așteptarea elicopterului nostru privat. Imediat vine să ne ia. Oare cât ai puterea? Motorișca asta din spatele meu. Înainte ne-au anunțat, cred că mai avem aproximativ o oră și ajungem pe Corsica, Bastia. Asta cred că deja e țărmul ce vedem aici. Pentru ambele bilete de ferry noi am plătit 254 de euro, 144 de euro pentru dus de la Livorno la Bastia și 110 euro pentru întoarcere din Bastia în Livorno. Mai găsim grasa? Mai e alive. Și vedem lumina de la capătul tunelului. Vai, ce bine că e aer curat acum, nu mai putea noxe. O să vedem aici ce campingul nostru, uite aici un domn. Întregul camping e pentru noi. Imediat e ora 8. Pregătim cortul.
Revenim cu noutăți, în sensul că ne-am campat, am mâncat un orez, mergem să facem un duș și ne culcăm, e ora 9:30 seara. A fost o zi iară destul de lungă, am avut 3 zile de maraton. Astăzi în jur de vreo 330 de kilometri, 5 ore pe ferry și campingul la care ne aflăm acum e chiar lângă Bastia și se numește, stați că nu știu cum se pronunță, Camping Les Sables Rouges. exact aici suntem. Suntem singuri în camping, încă nu-i sezonul de corturi. Aici am plătit 21 de euro. Mâine o să plecăm în partea aia a insulei și ne gândim să vedem că următoarele 2 zile arată un pic de vânt, șanse de ploaie și s-ar putea să căutăm cazare dacă găsim ceva ieftină și eventual să stăm iară după aia la cort. Feriul înapoi îl avem joia viitoare, deci avem timp să mai stăm și 2-3 nopți la cort și vreo 2-3 la cazare. Bună dimineața din Bastia, Corsica! Astăzi avem în plan să facem aproximativ 180 de kilometri, o să luăm în partea de nord, o să facem acea mică limbuță și mergem la următorul camping în Calvi, unde vedem ori o să stăm la cort, ori o să luăm o căbănuță de lemn, pentru că se anunță ploi în următoarele 2 nopți. Patiserie, boulangerie. Deci numai boulanger de ăștia. Ferie de pizza. O apă și continuăm. Bun, schimbare de plan, plecăm de aici de la patiserie direct spre Calvi și așa avem puțin peste 2 ore, plus cu opriri, probabil o să facem 2 ore jumate, 3, 100 și un pic de kilometri. Deja de pe mare se vede cum vine vremea rea, furtună, ploaie, vrem să ajungem la cazare. Am început urcările, să trecem aici un deal, un munte și avem niște peisaje fenomenale, foarte frumos. Avem și acea priveliște încolo spre mare, arată foarte fain. Drumuri impecabile, da, se adeverește Corsica, paradisul motocicliștilor.
Mă duc să fac o baie, revin. Ce bate vântul, trebuie să mergem. Încercăm să ajungem la plaja cu valurile alea mari, să luăm pe aici. No, asta da, băieți. Am ajuns să vedem și valuri. Wow, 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 deci ce plajă faină. Într-adevăr, furtuna nu e bună la casa omului, dar uite că dacă e furtună pe mare, te ajută să vezi niște valuri spectaculoase. Foarte frumos aici. Nu-i nimeni. Acolo-ni parcarea. Asta este cazarea noastră pentru următoarele 3 nopți. Paradis! Și avem o veste bună. Ne-am uitat pe Booking, am vrut să rezervăm și apărea 150 de euro pentru 3 nopți. Dar am venit aici, că nu ne-am grăbit. Uite, aici e pentru 6 oameni. Deci nu ne-am grăbit cu rezervarea și am venit, am întrebat-o pe doamna dacă putem rezerva direct aici fără booking și au zis da, dacă oricum la noi e preț mult mai mic dacă luați direct, și am plătit 126 de euro pentru aceste 3 nopți. Deci nu merită să stăm la cort, pentru că dai cam 30-36 de euro la cort, așa ne-o și 42 pe noapte. Și în următoarele 3 zile oricum o să vină seara ploi, sâmbătă arată furtună,
Deci nu mai bine că o să avem unde sta. Avem o baie super faină. Avem frigider. Am băgat frigiderul în priză ca să mergem să facem cumpărături. Avem micro, avem aragaz. Mergem direct, căutăm un șpar și ne luăm de mâncare. Să avem pentru următoarele 3 zile. Avem nevoie aici. Merem, ne luăm ouă, ne luăm șuncă, Mamut aici. fructe. Ok. Bun. Dacă tot suntem aici, am uitat să vă zic azi dimineață că domnul de la camping a spus că trebuie să vină nevasta lui la restaurant, să deschidă restaurantul. Ei sunt români și astăzi s-a anulat feriul din cauza furtunii de pe mare. Da. Deci ce noroc că am avut că am tras tare la 3 zile și am reușit să Mâine să va venim. fi vreme relativ ok, dar sâmbătă va ploua. Sâmbătă Va o să fi naș. editez, deci mâine probabil ne trezim de dimineață și poate facem canionul Ruda și pe coastă pe acolo, dar vedem. Hai să ne despachetăm și să mergem la cumpărături. Ne bucurăm foarte mult de această cazare. Și bate afară vântul. Uite aici, bate. Uitați-vă la pomii ăștia. Cel mai apropiat șpar de noi este la 6 km, așa că am venit la acest Super U. Ceva salam chorizo. Arată fain și îi 3,55 sau 2,80? 2,80 este. E perfect. Mai luăm și o șunculiță ceva. Luăm niște fructe, niște mere. 1 euro 4 bucăți. Văd sau la așa. Luăm niște banane. Am revenit de la cumpărături, acum în sfârșit ne putem dezbrăca, face un duș și să ne odihnim puțin. Tot ce vedeți aici au fost în jur de 25 de euro, așa e super ok, avem mâncare acum pentru următoarele 3 zile. Avem o dupămasă foarte faină, bate vântul, încă vremea rea nu a venit, arată la noapte. Noi o să încheiem episodul pe ziua de astăzi, ne-am făcut planurile pe ziua de mâine, o să plecăm de dimineață în jur de ora 8. O să avem un traseu de aproximativ 230 de km și vreo 5-6 ore de mers pe drum, deci o să fie o zi de vreo 8 ore, 9 ore. O să facem canionul Ruda, să fie de fapt o buclă. Și sperăm să fie tot în regulă, mâine încă arată vreme bună pe zi și seara și toată sâmbătă, ca zi vineri, zi joi. Azi e joi, deci vineri facem tura, toată sâmbătă arată vreme rea și duminică plecăm de aici. Mulțumim că ne-ați urmărit, nu uitați să vă abonați, să vă dați un like, să ne dați și nouă unul, să ne lăsați un comentariu, nu uitați că puteți deveni membru și bineînțeles dacă doriți să ne susțineți și financiar, știți că avem acel proiect de susținere 1 Euro Challenge for the New Transalp, de fapt este pentru toată susținerea noastră ca și călători. Bine. Sau buy me a coffee. Aveți acolo pe YouTube. Bună dimineața, lume! Suntem pe Corsica în ziua 5-a, în Calvi. Cum am făcut un mic dejun și ne pornim imediat la drum. O să fie teoretic o zi faină, cu soare. Sperăm să nu ne prindă ploaia în zona aia de munte, în zona cheilor Ruda. Să fie un traseu de aproximativ 200 și un pic de kilometri. Mâncăm, după care pornim la drum. Ciao les! Să ne bem cafeluța pe motor, că așa ne place. Aici pe insulă e 2 euro litru. Uite acolo sus, 2 euro litru. Am făcut dreapta de pe drumul principal T30 și am luat-o pe drumul ceva mai micuț, mai județean, să zic așa, pe RT 301.
Mamă, dar ce peisaj avem de aici de sus, asupra mării, și urcăm destul de repede. Drumul este foarte fain. Wow, wow, wow! Ce peisaj ni s-a deschis aici în partea dreaptă, cu vârful ăla de munte înzăpezit așa, care încet dispare, acoperit de dealul din față. Ce faine zvacile aici, uite-te că sunt cu păr și au cornițe, plănițe și mici de statură. Vântul este destul de puternic și astăzi, aproape ca și ziua de ieri. Ne confruntăm aici pe curbe cu un vânt tare, dar compensează drumul și peisajul. E destul de pustie zona asta. Am văzut în ultimii kilometri o singură mașină. Poate e prea dimineață încă să vină lumea pe aici. E ora 10 și un pic. Am virat din nou la dreapta și am intrat pe drumul D84, un drum micuț, mai îngust, care ne va duce spre cheile Ruda. Să mâncăm o gogoșică. Deci cât de tare îi sătulețul ăsta, Cala Cucea, uite aici ce priveliște, ce peisaj, ce munți, foarte, foarte tare. Am început să urcăm din ce în ce mai mult spre munții ăștia înalți, înzăpeziți, iar temperatura a scăzut destul de brusc, de la 15 grade la doar 8-9. Pe marginea drumului avem zăpadă, e o pădure foarte faină aici de conifere, de pin, cred că. Suntem tot pe drumul de 84, deja suntem undeva destul de sus, e frig, 8 grade, ne îndreptăm spre Otta, o zonă foarte faină. Mi-am luat un suvenir.
Și suntem aici pe pasul, nu știu cum îi zice exact, aproape 1500 de metri. Și ne marcăm teritoriul, ne punem stickerele noi. Am început coborârea de pe pasul în care nu știu cum să-l pronunț și coborâm de la 1500 de metri. Pe marginea drumului încă avem zăpadă ca lumea. Avem doar 5 grade și este foarte fain. Wow, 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 ce peisaj, domnule! Vai de viața mea, ce e aici! Mâncăm o banană. Două, una. Face ziu minunat. Uitați ce priveliște! Wow! Facem o mică deviere pe drumul D124, un drum mic, îngust, destul de abrupt, care duce jos la baza canionului. Să vedem ce o fi pentru 5 minute de înconjur, merită să vedem ce e aici. Am ieșit în drumul de coastă de 81, deci fără cuvinte. Ce peisaj, ce priveliște, cum arată marea, apa, valurile, stânca. Wow, foarte, foarte fain. No way, no way, deci, what a view. Haide, viața mea, ce valuri, domnule. Așa, da, o meritat să coborâm 1,5 km să vedem asta. Foarte, foarte fain. Nebunie.
aici într-o parcare, pare ca un pas ceva pe coastă, strada di Isensi, și ne lăsăm din nou stickerele aici, le punem pe amândouă, și pe Transalp Explorers și pe Lucifer Videographer. Să fie bine, să nu fie rău. Noi, motocicliștii, iubim drumurile cu curbe, dar știi cum e, și cu binele ți se urăște la un moment dat. Deci în ultimii 60 de kilometri am venit numai din curbă în curbă, cu a doua, maxim puțin a treia din când în când. Drumul nu e extraordinar de bun calitativ, îți scutură creierii. E și final de zi, deja avem 220 de kilometri făcuți și mai avem încă 30. Nu mai putem, dar e fain, merită tot efortul, doar că și cu binele ți se urăște. Am revenit, suntem la cazare de ceva timp, am făcut mici cumpărături, am mâncat, urmează să facem o baie și să ne odihnim, pentru că mâine va ploua în principiu toată ziua, deci o fi zi de pauză, de odihnă. Yes. Astăzi am reușit să băgăm 250 de kilometri pe drumuri foarte faine, dar la un moment dat deja ne-au luat cu capul atâtea curbe. Acel drum de 81B, care e ultima bucată de aici de la Calvi. E faină ca peisaj, dar dacă nu ești cu ceva motociclete, enduro touring sau așa, nu o recomand, mai bine din jumătate din traseu, deci cam vreo 35 de km traseu, undeva la vreo 20 de km foarte rău drumul, deci scutură creierii. În rest, a fost fain, deci să nu confundați drumul D81B cu drumul D81. D81 e foarte fain, e continuarea spre Piana. Noi azi n-am ajuns car până în Piana pentru că am venit înapoi spre Calvi. O să trecem pe acolo teoretic duminică când mergem spre Ajaccio și după aia coborâm la Bonifacio. Bună dimineața, lume faină! Bine v-am regăsit aici pe canal. Suntem în Corsica, în Calvi, ziua 7 din tura noastră. Astăzi plecăm de aici spre sud. Mergem în Ajaccio, unde cel mai probabil o să ne cazăm la cort de data asta, pentru că vremea este foarte faină. Avem un traseu de aproximativ 250 de km de făcut astăzi și vom merge din nou pe bucata pe coastă, pe drumul D81. Rămâneți cu noi pe parcursul clipului. Salutare! Cu o zi înainte am profitat de fereastră de vreme bună de dimineață și am plecat la plimbare pe jos
prin Calvi. Am trecut prin port, după care am mers pe străduțele din centrul vechi și mai apoi am urcat la cetate. Ce priveliște faină te lovește când pleci din Calvi spre munții ăștia. Foarte fain. Acum câteva zile era mai multă zăpadă, dar s-a mai topit și cum a fost și ploile din ultimele 2 zile. Am oprit pentru micul dejun aici cu peisaj, să ne pice bine mâncarea. Asta e peisajul de pe drumul D81 și în câțiva kilometri ajungem pe coastă să vedem marea din nou. Da, într-adevăr, aici pe Corsica trebuie să aveți foarte mare grijă la capre și la porci. Uite-l pe ăla micu. Uită-te câte îs. De unde veniți, mă, caprelor? De pe acel drum am coborât alaltăieri, se numește drumul D124, iar acum astăzi continuăm mai departe pe D81. Acum suntem în Porto și mergem să vedem din nou marea, coborâm până la plajă, nu facem mare deviere decât poate 1 kilometru. Hello, bonjour. Ciocolată caldă. Am plecat din Porto și ne îndreptăm spre Piana, tot pe drumul de coastă de 81.
Astăzi fiind duminică e un pic mai aglomerat decât în timpul săptămânii, dar tot nu e așa grav, e fain, foarte faină zona. Pe drumul ăsta n-ai ce să cauți mai mult de dreapta a doua sau maxim a treia, 40-50 la oră. De pe drumul de coastă de 81 am virat la stânga pe drumul de 70. Vom continua aproximativ 12 km pe acest drum, după care o să virăm la dreapta pe drumul de 23 și din câte văd o să ne aducă exact în mijlocul munților. Suntem în Vico și am virat la dreapta pe drumul de 423 și avem acest view aici. Drumul pe care ne aflăm acum a devenit D1, e un drum mai îngust, plin de vegetație. Acest drum D1 e cel mai virajat din toată zona asta, e nebunie, e dintr-o curbă în alta. Abia pot să merg cu treapta a doua de viteze, mă duc cu 30, câteodată 40 la oră. Vremea s-a încălzit foarte tare față de azi dimineață, acum avem 22 de grade.
După ce am trecut acest râu pe râu, drumul a devenit cam prost, calitate aiurea, plin de petice, găuri, denivelări. Uitați-vă acolo, sunt 3 câini în spate, în benă, în portbagaj, la celălalt turist. E o Dacia Logan Pickup. Hai cât de fain. Bravo lor, au ieșit la plimbare. Am revenit pe drumul de coastă de 81. Să vedem locul de campare. Astăzi vom sta cu corpul. Bate vântul un pic, aud ce e făcut de acolo. Pa! Am ajuns la Camping Les Mimosas din Ajaccio pe un vânt nebun. Abia am reușit să ne facem cortul, am ținut de el din toate părțile până l-am ancorat. Cortul e făcut, urmează numai să ne facem de mâncare. Facem niște pasta și niște orez. O să le combinăm, le facem împreună. Bate un vânt aici, mâncăm pe furtună de vânt. Bine, dragilor, după furtuna aia de vânt pe care am mâncat, a venit și noaptea. O să încheiem acest episod de aici din Cort. A fost o zi tare faină, în jur de 200 de kilometri până la urmă, nu 250, pe drumul ăla fain de coastă de 81 și încă alte câteva drumuri înguste de munte. Foarte, foarte fain, vremea a fost bună, într-adevăr a bătut vântul, dar acum de vreo 2 ore s-a oprit. În sfârșit. O să avem o noapte liniștită, dar foarte rece, așa că avem căldura cu noi, avem reșou, avem electricitate, o să ne fie fain cald la noapte. Mâine dimineață o să pornim spre Bonifacio, chiar în sudul extrem al insulei. Și astăzi a fost a 7-a zi din tura noastră pe Corsica. Și mai avem 3 zile, iar a 4-a zi plecăm acasă. Bună dimineața din Ajaccio, tot pe Corsica. Astăzi este ziua 8-a și am fost campați aici la campingul Les Mimosa, ceva de genul. Și cât o să plătim acum la ieșire? 25 de euro. În care am avut inclus și curentul. Am avut un loc foarte fain. Vântul a bătut ieri chiar când am ajuns, abia am putut să facem cortul, dar și-a revenit. Acum uitați ce liniștite și ce calde. De aici plecăm la Bonifacio, aproximativ 230 de kilometri. Și acolo intenționăm tot la camping 2 nopți. Dar mergem să vedem cum sunt condițiile, ce e pe acolo, dacă avem net, dacă putem iar cu căldura să ne legăm la curent. Cam asta e pe astăzi, o să facem iar o deviere, nu mergem pe direct. Să avem vreo 5 ore pe drum, deci probabil o să fie toată ziua vreo 7-8 ore. Acum e ora 10 dimineața, să ajungem iară după masă. Bine, haideți cu noi pe drum. Ciao, les! litri, 20 de euro. Plecarea noastră din Ajaccio se pare că este foarte aglomerată. E drumul ăsta principal național.
Prima parte a drumului o facem pe drumul național, mai principal, așa mai mare, pe T20. Peisaje de vis, cu munți, cu verdeață, cu pădure, tot ce trebuie, foarte, foarte fain. Trebuie trecut pe listă de făcut dacă veniți pe Corsica. Cam asta numim noi munți. Uitați-vă aici cât e de frumos. Am virat la dreapta pe un drum puțin mai mic, dar de asemenea cu o calitate foarte bună a drumului. Mergem spre Ghisoni pe drumul D69. Avem la fel peisaje foarte faine, vremea este superbă. Ne bucurăm de ziua asta la maxim. Suntem la 1300 de metri, la pasul Bocca di, nu știu, Sarba, că eu au pus cineva un sticker acolo și le punem și noi pe ale noastre.
Ne-am oprit un pic să ne întindem picioarele și să vedem cascada asta de aici din spatele nostru. Înaintăm foarte greu, mergem cu 30-40 la oră. Până acum am făcut vreo 120-110 km și mai avem încă o dată atâta. Deci ai 3 după masa și cred că încă vreo 4 ore și ceva mai avem de băgat. În spate la Transalp puteți vedea o altă lume. Am virat la stânga de pe drumul D69 pe drumul D420. Drumul D420 ne întâmpină cu un asfalt nou-nouț de calitate foarte, foarte bună, curbat, virajat, totul este perfect. Am făcut mici schimbări de plan, am luat-o pe drumul D20 pentru că dacă continuam pe drumul inițial, intram în ploaie, au dispărut munți în fața noastră în nori negri de ploaie, așa că mergem pe partea dreaptă a insulei în loc de partea stângă. Asta este bine că avem ruta ocolitoare față de ploaie și să ajungem cu bine la cazare, la campingul din Bonifacio. Mai avem 90 de kilometri până acolo. Am scăpat de acea ploaie de acolo. We want to stay 2 nights with tent. Sprechen Sie Deutsch vielleicht? Ein bisschen. Ein bisschen, ja. 2 Nächte Kein Problem. mit kleinem Zelt, ein Motorrad, Kein 2 Problem. Personen. Wir können finden einen Platz mit Strom. Alle Plätze haben Strom. Ah, Also okay. jeder ist. Okay, okay. Kann ich bitte die Ausweis von einer Person reichen? Ja, ja. Dankeschön. Am ajuns de vreo 10 minute în Bonifacio, de fapt la vreo 2 km lângă, în camping de Iles și vom sta aici în spotul ăsta 2 nopți la cort și o să plătim la plecare 60 de euro și avem electricitate și internet. Electricitatea e 4 euro pe zi și internetul e 5 euro pe zi. Dar avem nevoie de ele ca să putem butona, uploada, așa mai departe. Ne punem să facem cortul, să ne despachetăm, pe aia facem cea de mâncare. Aici avem dușurile și băia, da, foarte aproape. Proprietatea asta de camping e foarte mare încolo, n-avea rost să mergem. Intrarea e chiar aici, centru de informare. Deci suntem foarte aproape. Nu avea rost deoarece doar aici sunt... Da, îs 2 sau 3 grupuri sanitare, dar doar ăsta unul e deschis acum. Pentru că nu-i sezonul, n-avea rost să le dea pe deschise pe toate. Pregătim cina.
paste și orez, din nou. Pentru că e cea mai ieftină opțiune. E sub 2 euro o pungă din aia. E ok. Bună dimineața! Ne-am trezit că auzim tunete și deja picură. Trebuie repede să ne acoperim motorul și să mai întind un pic cortul. O să vină ceva vreo 2 ore, 3 ore, nu știu. Arată un pic de ploaie. Hai să sperăm că nu fi foarte grav. I-am băgat în cort. Ploaia a început în doar câteva minute după ce am acoperit motorul. Sperăm să nu fie mare nebunie. Am pus de un ceai. Avem aici cu noi reșou care ne încălzește. Avem curent în regulă, avem căldură. Vedem cum o fi. Hello. Hello. Maybe we have our breakfast. Which number? 8. What We was? have 2 croissant and 2 pain chocolate. Yes. Do you prefer to pay now or after? If it's possible now, I can pay Yeah. now. It's not a For problem. €40. Merci. Merci. Merci, bon. Au revoir. Au revoir. Bun, am ridicat comanda de croissante și de ceva nebunit cu ciocolată. Arată bine. Între timp și ploaia s-a mai domolit un pic, adică s-a oprit cu totul. E ora 9 acum și arată la 10 că începe iară și la 11 arată că e de urât. Vedem ce o să fie. Am închis casa și plecăm spre Bonifacio. Singura chestie pe bugetul nostru sunt felile de pizza, Reci. reci, niște gogoși. Foarte frumos în Corsica, dar E greu să trăiești în Corsica. nu veniți dacă nu aveți finanțare și sponsorizare. Aici e portul din Bonifacio. Dacă vii de pe Sardegna, Mergem să luăm câteva cadre cu drona. Vine ploaia, vine, vine.
și acolo e Sardenia. Am ajuns acasă. Unii mănâncă, iar alții muncesc. Postăm aici episodul 1. Suntem în ziua 9 și episodul 1 abia acum îl postăm. Asta a fost pe astăzi. Mâine plecăm din Bonifacio de aici și o tem spre nord, înapoi la Bastia. Acolo avem rezervat o cazare și poi mâine, adică joi, din păcate, plecăm de pe insulă. din păcate sau din fericire, că oricum nu mai avem bani, la ora 8 să fie feriu dimineața, de-aia am luat cazare, pentru că e greu să pleci de la camping dimineața la 6, că la 7 trebuie să fii deja acolo cu o oră mai repede. Și vedem unde vom merge. Vedem, o să fie mâine o zi de aproximativ 200 de kilometri. Suntem obosiți, cred că se vede pe fața noastră. Da. Azi a fost o zi mai mult de odihnă, dar tot se simt zilele astea ce au trecut. Azi a fost și o mică ploaie aici. Bună dimineața, lume! Ziua 10, suntem tot pe Corsica, în Bonifacio. Astăzi plecăm de aici, din cel mai sudic punct, spre aproape cel mai nordic. Mergem înapoi spre Bastia. Mâine dimineața luăm feribotul înapoi spre Livorno, în Italia. Astăzi avem de făcut un traseu de aproximativ 200 de kilometri. De aici plecăm până în Porto Vecchio, unde vrem să ne luăm ceva de mâncare pentru mic dejun, iar de acolo începe o deviere de aproximativ 40 de kilometri prin munți, după care revenim înapoi pe coastă și mergem spre nord. Cam ăsta este planul de astăzi, să ajungem la cazare și mâine dimineața la 8 să luăm feribotul. Rămâneți cu noi și haideți să vedem ce ne așteaptă. Am lăsat frumosul orășel Bastia în spate și continuăm pe drumul T10, mergem spre Porto Vecchio. Prima oprire, aici la patiserie, să luăm micul dejun. În Porto Vecchio. Primul mic dejun, 7 euro, ceva nebunit din astea, tip covrig, un gogoș, ciocolată caldă și un cappuccino, foarte ok. Ce a fost ziceorul? Da, 7 mâncare, aș fi. Da, iar aici, acum, la sensul giratoriu, facem stânga și o luăm pe drumul D368 spre Zonza, drum care duce în munți. Ne-am oprit pe drum aici undeva pe urcarea asta, pe drumul D369. Ceva pas, ceva priveliște. Foarte fain. Și răcoare aici, dar e chiar ok.
Am ajuns chiar sus, suntem la ceva lac, acum ne uităm cum îi zice. Lac de Ospedale. Foarte frumoasă zona. Și vom ridica puțin dronița să vedem peisajul și mai de sus. Am terminat cu lacul, mergem mai departe. Fenomenal drumul D368 care duce din Portovecchio în Zonza și apoi mai departe. Wow, wow, wow. Deci cu lacul ăsta și drum și calitate și peisaj și zonă, nici nu știi, seamănă așa, deci că ești din Austria, după aia la un moment dat când am ridicat drona, seamănă că ești în Thailanda pe undeva. Foarte, foarte fain. Uitați-vă la pietrele alea de pe partea dreaptă din vârf, de zici că sunt puse acolo, puzzle, Lego, foarte tare fază. Asta cam ars puțin în temelii. Ne-am oprit în acest loc minunat! La un moment dat am trecut pe drumul D268 care coboară pe drumul ăsta fain virajat, cu braz, serpentine, priveliști superbe și duce jos în drumul de coastă înapoi pe T10. Pe măsură ce coborâm, temperaturile încep să crească. Am avut 9 grade chiar sus pe pas, unde a fost cel mai înalt punct, iar acum avem deja în jur de 16-17 grade și tot urcă. Să luăm o pauză pe plajă. Am ajuns la cazarea noastră aici de lângă Bastia și așteptăm jumătate de oră să vină proprietarul, acum e ora 3:30. Check-in-ul se poate face doar de la ora 4, așa ne-a fost traseul, am ajuns un pic mai repede, dar numai bine ne odihnim un pic până ajunge el. Ce pregătim noi aici acum de cină? Cina.
ceva șunculiță și iară facem cea mai ieftină variantă de orez cu paste, îmbunătățite cu Sătulă! Aceasta este camera noastră. E foarte drăguță. Dezordine. Ne împachetăm, ne luăm ceva pe noi și mergem să vedem plaja de aici, din spatele străzii noastre. Și acesta este finalul excursiei noastre în Corsica. O să încheiem aici, direct de pe plajă. Mâine dimineață ne vedem direct la ferry, la îmbarcare. Au fost, cred, 10 zile de până acum, 7 zile pe Corsica. Ciao, mă duc să adun scoici. Și cam așa arată ultimul nostru răsărit de aici, de pe Corsica. Este ziua 11, 7 dimineața și plecăm spre ferry. Ce moment de început de zi cu acest răsărit și cu vremea asta superbă. Așa da. Pregătim biletele la domnul aici care verifică. Bonjour! La moto au milieu. Au milieu. Thank you, merci! Și o luăm pe linia dreaptă. Haida, sus pe ferry cu noi! Ferry-ul ăsta e mai mare decât ăla de data trecută, cred că, mai modern. Ce era trecut acolo? Nu, încoace, bine. Gusto. Da, dar nu Gusto. Noi trebuie să mergem încoace, vedem. Căutăm restaurantul. Mergem să ne punem la o masă, să găsim curent, să mâncăm ceva. Am găsit locul ăsta aici. Avem și curent, priză, soare. Și mergem să mâncăm. Acesta este micul dejun de pe ferry.
să nu pierdem timpul după ce coborâm de pe vas cu mâncatul, pentru că avem de făcut o grămadă de kilometri. Luăm direct prânzul aici. Hai că ieșim de pe ferii acum. Uai. A fost mult mai greu acum înapoi, cu venitul pe Livorno și cu ieșitul de pe ferii. Ne-am și pierdut puțin, am fost atenți. Când am urcat să vedem pe ce dec am fost, la ce etaj, pe ce parte. Ne-am luat după alți motocicliști și am ajuns bine. Trebuie să găsim un peco, să alimentăm și să-i dăm bătaie spre Cremona. Băgăm de 20 de euro. Nu vrem să punem cardul aici. Și cred că ne și ajunge. Azi avem 250 de km până la Cremona, la Denis. Ne primește peste noapte, mulțumim frumos! Am ieșit recent din Pisa și în drumul nostru spre Cremona vrem să trecem pasul Cisa, are 1000 de metri altitudine și mai avem până acolo 100 de kilometri. Deci, cred că am venit vreo 30 de kilometri de aici de-a lungul coastei pe așa zisa Miami Beach Road sau ce frastăi. Tot cu 30, 40, 50 la oră ne-am săturat și acum în sfârșit mergem spre munți. Acum traversăm localitatea Aula și de aici începe urcarea spre pasul Cisa pe drumul S62. Aici sunt băieții de la alpinism care consolidează muntele să nu cadă bolovani pe drum. Bravo băieți, felicitări! A început urcarea propriu-zisă pe pasul Cisa. Avem aici niște serpentine tare faine. Vremea încă ține cu noi. Sperăm până la finalul zilei. Punem stickerele noastre sus aici pe pasul Cisa la 1040 de metri. Aici ai un memorial făcut pentru Marco Simoncelli cu MotoGP-ul
și a murit în ceva accident, nu știu exact detaliile. Am început coborârea de pe pasul Cisa și mergem spre Cremona. Mai avem încă 100 de kilometri de făcut pe ziua de astăzi. Fac acest clip pentru că acum am ajuns să editez acest episod din ziua 12, când am ajuns la Denis în Cremona, în Italia. Doar că în momentul în care am plecat de la el spre Austria, spre Ludwighaus, unde am avut cazarea noastră, seara când am ajuns acolo am făcut un timelapse și am zis că o să copiez tot materialul ulterior. Doar că a fost o eroare umană din partea mea și am copiat doar pozele. Tot ce a însemnat material video de pe GoPro s-a pierdut, în sensul că nu le-am copiat, am formatat cardul și mi-am dat seama abia zilele trecute că nu am acel material. Așa că acest episod va fi puțin mai altfel, o să vă prezint din fotografiile pe care le avem, am înregistrările audio de pe Rode Wireless Go 2, ce le-am avut la gât, și avem câteva cadre video de pe GH5, aparatul cu care filmez și acum. L-am lăsat pe Denis să plece la lucru, iar noi ne pornim spre Lago di Garda, avem 100 de kilometri până acolo. Am ales să facem Lago di Garda pe partea stângă, pe drumul SS45 bis, la recomandarea lui Denis, și foarte tare că am ales să facem asta pentru că avem peisaje de vis, sunt foarte multe tunele de o calitate foarte bună, construcția și asfaltul și tot. Chiar e foarte frumos. Seamănă cu fiordurile din Norvegia, pe care le știm doar din poze, dar las că o să ajungem și acolo într-o zi. Am început urcarea pe strada de la Fora. Avem 5 km până sus la Belvedere, un drum destul de îngust. La un moment dat e o singură bandă, apoi sunt două și tot așa. Ok, mergem mai departe. Nu mai putem să coborâm pe acel drum pe care am urcat sus spre panoramă, așa că o luăm spre alt drum. Am enervat puțin, asta e. Mai avem vreo 300 de kilometri, va fi o zi lungă. Așa că să mergem. A trebuit să oprim, să facem o mică pauză. Suntem foarte aproape de granița cu Austria, mai un pic și ieșim din Italia. Oricum mai avem vreo 150 ceva de kilometri până la cazarea noastră. E obositor, deja se adună. Chiar acum am îndeplinit Transalp cu 3000 de kilometri de când am plecat de acasă. Suntem plecați de 12 zile. Am trecut și granița din Italia spre Austria. Iar de aici mai avem încă 140 de kilometri pe ziua de astăzi și deja este ora 3:30. Vremea încă este bună și sperăm să rămână așa. E destul de răcoare aici pe vale, în jur de 10 grade.
Chiar e frumos soare. Mai avem aproape 20 de kilometri până la Innsbruck și a apărut în față acest peisaj cu acești munți. Deci uitați-vă și voi că sunt din altă lume. Nu ai cum așa ceva. Splendid. Ce s-a încălzit vremea afară. Acum o oră și un pic aveam 9 grade sus prin zona de munți. Iar acum aici jos, după ce am ieșit din Innsbruck, avem 21-22 de grade. Soare din plin. Lumea e pe afară în tricou. Foarte fain. Am făcut stânga pe drumul 165 și începem o urcare foarte interesantă cu serpentine care ne va duce undeva peste acest deal, unde vedem deja niște creste înzăpezite. O să fim la o altitudine destul de faină. Și aici, în partea dreaptă, avem pârtia de schi, care încare zăpadă, văd că până jos. Deci, de n-am urcat și coborât astăzi munți și dealuri și nebunii, vai, deci cât e de fain pe drumurile astea înguste, mi-a deja pusul. Dar se pare că cazarea noastră o să fie undeva în vale, pentru că am trecut dita mai muntele ăsta și acum avem o coborâre abruptă. Și cam asta am reușit să mai salvez din ziua 12. Nu e foarte mult, dar măcar rămânem cu niște amintiri. Ne-am cazat la Ludwighaus, în Neukirchen, am Großvenedigen sau ceva de genul se pronunță. E o locație foarte faină, am plătit, cred că ții tu minte, 63 de euro sau... Nu, 65 de euro. 65 de euro pe noapte. E o locație superbă ca și zonă, așa sunt cazările în Austria mai scumpe, a fost cea mai scumpă cazare pentru noi în acea tură, dar ne bucurăm și așa că am reușit să ajungem. Și am ajuns oricum spre apus acolo, deci n-am reușit să vedem mare lucru din zonă. Este foarte aproape de Großglockner, deci dacă cumva mergeți în zonă, vă puteți caza, aveți toată splendoarea Austriei acolo, foarte aproape. Bună dimineața! Ziua 13. Părăsim această zonă minunată, Tirol. Și mergem spre Ungaria, spre Nagykanizsa. O să avem 2 zile de maraton, câte 500 de km pe zi, cam 480-490 pe acolo. Dar cu mici devieri, ce mai facem noi, ajungem la 500 de km. Acum e ora, nu știu, 7:30, 8 dimineața. Și mergem să găsim un șpar, să luăm micul dejun. Și ne vedem pe drum. Rămâneți cu noi. Ciao! Am găsit patiseria mai repede decât ne imaginam, la nici 200 de metri de Ludwighaus. Avem aici o patiserie super, super faină. Hallo, guten Morgen. Fancy cofetăria, un corn, un covrig, un cappuccino și o ciocolată caldă, 10,60 euro. Austria, tati? Acum ne aflăm în zona Zell am See, de unde începe traseul, de fapt pasul Großglockner, cel mai renumit și cel mai scump pas din Austria. E 28 de euro pentru motociclete și cred că 45 sau ceva de genul pentru autoturisme. Dar evident că acum în mijloc de aprilie, sfârșit de aprilie, cât suntem noi, e închis, e plin de zăpadă încă pe el.
Zona este superbă. Am oprit în Radstadt să alimentăm, că mai avem încă 370 de km de făcut azi. Benzina la austrieci 1,65 față de 2 cât a fost pe Corsica și 1,9 cât a fost în Italia. Ei bine. Acum trecem prin Obertauern. Îi se pare o trecătoare din asta muntoasă, ca o stațiune de schi ceva. Vai, dacă e zăpada aici. Ce vreme faină, bă, oameni. Superb, superb. Nebunie. Conjurat de munți înzăpeziți. Deci, ce nebunie, aici în Obertauern oamenii încă sunt la schi. Deci uite, își funcționează gondola, telescaun, pârtile pline, uite aici parcări tixite de mașini. Uai, cât de tare! Deci cât de norocoși să fim să prindem vremea asta și uitați-vă și câtă lume încă la schi. Suntem, nu știu, cred că e 23 aprilie. Uitați-vă aici câtă lume e la schi. Ce frumos, 10 grade afară. Deci deja ne-am plictisit numai să ne uităm cât e de mare domeniul ăsta. România cred că nu are kilometri de pârtie în total, cât are doar domeniul ăsta funcțional la final de aprilie. Deci nebunie.
o altă oprire la Spar. Mâncăm ceva pe ieftinache, ne întindem picioarele. Încă mai avem 300 de kilometri până în Ungaria. Da, e bine. Așa încetuți, le luăm treptat. S-a sus! Suntem pe ceva pas de 1551 de metri, doar că sunt prea multe stickere puse și nu văd ce scrie. Sunt 9-10 grade. Am urcat destul de abrupt până aici. Hai! O altă pauză, de data asta la Hofer. Tot pentru mâncat, tot pe patiserii, tot pe salam, după 6 euro toată treaba. Mai avem 150 de km până în Ungaria, ne vine tot mai greu. Suntem rupți. Maraton spre casă. Iar acum ieșim din Austria și intrăm puțin prin Slovenia. Și se pare că Slovenia ne primește cu puțin off-road, un pic de drum cu pietriș, nimic grav. Am oprit la primul Peco, cum am intrat în Slovenia, mai avem 90 de km până în Ungaria, dar vreau să alimentez pentru că facem și o pauză. Și partea bună e că e foarte ieftină benzina față de Italia și de Austria, e doar 1,40 aici. Benzina. În Austria e 1,65, în Italia e 1,80 și ceva, spun 1,90. Iar în Corsica? 2. E bun. Dar alimentez acum și mâine încă o dată pe Ungaria și gata. Da, tocmai ce s-a produs un accident rutier între două mașini, aici la o intersecție, suntem la vreo 5-6 km de la granița cu Austria, numai ce am intrat în Slovenia și se pare că persoanele sunt ok, era o doamnă în vârstă și o mașină plină cu jucării, chestii de copii, cu baloane, dar nu mai era nimeni în ea. Și acum facem trecerea din Slovenia în Ungaria și mai avem 40 de kilometri până la cazarea noastră. Stickerul nostru este tot acolo, pe tabla cu Slovenia. Am ajuns la cazarea noastră, aici la Hercules Ponzio, în Nagykanizsa. Am reușit să facem un duș, între timp apune și soarele, deja destul de târziu, e trecut de 8. Suntem foarte obosiți, mâine o să avem iar o zi lungă, din ce am văzut pe
Pe hartă o să avem în jur de vreo 410-420 de kilometri. O fi mai decent decât astăzi, azi a fost aproape 500. Mâine e ultima zi, cum spun, și vedem ce mai filmăm spre casă, poate nu mare lucru, și o să venim cât de curând cu încheierea acestui episod și, bineînțeles, cu aceste ture. Și, într-un fel, bună dimineața, dar în același timp bună seara, pentru că am sărit o zi. E direct 5 după masă, acum am ajuns în România, acum am trecut granița, am făcut astăzi, de fapt când ajungem acasă să fie vreo 420 de kilometri. Și încheiem ziua 14 de aici, de la graniță. Pe scurt, a fost o tură foarte reușită, 14 zile faine, 13 nopți, 12 nopți plătite, una în sala Denis, în Italia, în Cremona, mulțumim frumos că ne-ai primit. Și pe scurt, totalul de cheltuială 1400 de euro în 4500 de kilometri făcuți. Cum spuneam, 14 zile, 13 cazări, dintre care 12 plătite. 414 euro pentru cazări, 280 de euro pentru benzină, feribotul 254 de euro dus întors, 55 de euro asigurare medicală și asistență rutieră. Restul, mâncare și mărunțișuri. Mulțumim că ați urmărit toate aceste serii, nu uitați să vă abonați, să dați un like, un comentariu, să deveniți membru al canalului, să-mi cumpărați o cafea și nu uitați de One Euro Challenge for the Transalp, ne ajută fiecare leuț pentru proiectul nostru de a deveni călător worldwide. Ne vedem curând, Ciao, avem Les. planuri mari. Ciao, ciao.